O, Doamne, Tată, vin înaintea Ta, așa cum sunt, și îți mulțumesc, o, Doamne, pentru harul care l-am să stau împărtășit cu Tine. Și n-am cuvinte să-ți mulțumesc pentru acest. Pentru că nu pot să înțeleg cum Tu, care ești Creatorul Universului, care ții în mână miliardele de stele, care ai atât de lucru în Universul acesta, îți faci timp. Să mă ascult pe mine o frâmă de slavă, glorie. N-am cuvinte să-ți mulțumesc pentru aceasta. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru harul care îl am. Și ajută-mă cât voi trăi, o dar. Fiu liber și sănătos să stau împărtășit cu Tine. Să te glorific pe Tine, să te slujesc pe Tine până în ziua cum mă vei chema acasă. Și vei sta în prezența Ta și împărtășie cu Tine, acolo să sunt cerul. Te voi glorifica pe Tine, te voi sluji pe Tine. Pune în mâna Ta jertfa Ta mea de dimineață, Ta. Primește la tronul Tău de har și laude ca o jertfă vie, sfântă, plăcută înainte. Să fie-ți milă de mine. Și lucrează, Doamne, la toate cauzele care le-am adus înainte Ta. După voia și puterea Ta. Și numele Tău să fie slăvit, înălțat și glorificat prin aceasta. Și fii cu mine în continuare în această zi. Și ajută-mă în această zi, o, Doamne, să pot, o, Doamne, să am părtășie cu Tine din cuvântul Tău și transmite-mi Tu prin cuvântul Tău, mesajul Tău, care să schimbe ceea ce Tu vrei să schimbi în viața mea. Apoi ajută-mă, Doamne, în această zi, o, Doamne, să Te slujesc, Doamne, prin ceea ce Tu vrei să fac. Scoate în cale oameni la care să le vestesc cuvântul Tău și umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și dă-mi putere, Doamne, ca să-i ajut, să-i îmbărbătez, să-i încurajez, să le vestesc cuvântul Tău. Apoi Te rog, Doamne, în ceea ce privește cartea pe care o scrie. O, Doamne, curățește-mă, liberează-mă de tot ce nu este după voia Ta. Din sângele sfânt al Domnului Iisus Hristos, umple-mă cu Duhul Tău Sfânt și transmite Tu prin Duhul Tău Sfânt mesajul pe care l-ai pentru oamenii care vor citi această carte, ca să le fie, Doamne, de folos, Doamne, pentru schimbarea vieții lor, pentru apropierea mai mult de Tine. Și apoi, Doamne, ajută-mă, Doamne, ca în continuare, Doamne, să pot, Doamne, să stau împărtășit cu Tine în această zi cât mai mult. Te glorific pe Tine, să Te slujesc pe Tine și în toate numele Tău să fie slăvit, înălțat și glorificat. Mă încredințez în mâinile Tale în această zi și încredințez în brațele Tale, Doamne, pe toți frații și surorile mele, pe toți slujitorii Tăi, Doamne, și în toate numele Tău să fie slăvit, înălțat și glorificat. Amin.